din respect pentru faptul că vă ascultă pe voi în fiecare zi, iar voi nu puteți să aflați opinia doamnei Silvia în fiecare zi, ar trebui să avem decența și să ascultăm măcar ce are de spus. Doamna Silvia, eu vă ascult. Da. Veronica, mămică, vreau să spun, toți cei care te cunosc, te iubesc, m-au spus să simțiți asta, în special mamaia, toată comuna Cuca este de partea ta, pentru că știe ce copil ești. Toată comuna Cuca, nu spun de ceilalți care nu te cunosc. S-au întâlnit la cimitir și tu ai fost subiectul discuției lor. Deci, nu trebuie să demonstrezi nimănui cum ești. Noi știm cum ești. Noi te iubim pentru ceea ce ești. Încearcă să fii calmă, menefreghistă, iertați cuvântul, e un cuvânt italienesc, nu are importanță. Deci încearcă să fii tu, fără să-ți pese de ceilalți. Am trăit până acum. Fără ei, trăim minunat de acum încolo fără ei. Nu-ți face griji de niciun fel. Respectă sau ignoră, dacă nu poți. Ignoranță. Basta. Deci cu asta cred că ți-am spus tot. Încearcă să treci peste. Treci cu burete. Doamna Silvia, vă mulțumesc frumos pentru intervenția dumneavoastră și sper ca sfaturile pe care le-ați oferit Veronicăi să fie de bun augur și să se poată inspira din ele. Vă mulțumim și vă mai așteptăm și altă dată alături de noi. E timpul acum însă să spunem stop vot. În pauza de publicitate, mamele vor face din nou nominalizări. În seara asta e posibil să ne luăm rămas bun de la una dintre fete. Pauză și revenim.